Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi vă prezint rezumatul evenimentelor din Ucraina în perioada 15-21 februarie, cu principalele evenimente și pierderile rusești în această perioadă, plus hărțile din ultima săptămână de război a Rusiei împotriva Ucrainei. Iată, ne apropiem de 4 ani de la invazia rusească din 24 februarie 2022 și ucrainenii au reușit în această săptămână să ducă războiul mai adânc în Rusia, reușind să lovească niște obiective strategice rusești și în special fabrica de rachete rusești Iskander și Oreșnic, plus o fabrică de îmbogățire a combustibilului, care, bineînțeles, era furnizat pentru aceste rachete rusești, cu care Rusia terorizează Ucraina de mai bine de 3 ani de zile. Aproape 4 ani, da? Situația pe front a rămas una de uzură, transformându-se într-o zonă a morții dominată de tehnologie. Ofensiva rusească continuă în Donetsk, care exercită presiune în continuare pe Pokrovsk-Mârnograd, dar ucrainenii au reușit, iată, să elibereze în ultimele săptămâni și cu precădere în ultima săptămână zeci, chiar sute de kilometri, până la 300 de kilometri pătrați de teritoriu în sud, în special în zona Zaporojie, în regiunea Zaporojie. Ne-au spus acest lucru atât analiștii militari cât și președintele Ucrainei Zelensky. De asemenea, ucrainenii au suportat niște atacuri foarte, foarte mari, au încasat niște atacuri, au absorbit, mai bine zis, niște atacuri foarte mari în Kharkiv, Donetsk, pentru că rușii au recurs cu atacuri cu drone. Doar într-o singură zi, Rusia a desfășurat peste 3000 de drone kamikaze în data de 15 februarie împotriva Ucrainei. De asemenea, contraatacurile ucrainene care au lovit adânc în teritoriul rusesc, cât și la distanță medie, împotriva activelor militare rusești, în Zaporojie în special, și, bineînțeles, utilizând noi rachete de croazieră de producție proprie ucraineană, FP5 Flamingo. În planul negocierilor de pace, știm foarte bine că negocierile de la Geneva nu au dus la nimic, decât la niște cereri nesustenabile, niște cereri de neacceptat pentru Ucraina din partea Rusiei, iar ajutorul internațional și suportul pentru Ucraina continuă să se mărească. Suedia a anunțat un pachet masiv de 1,2 miliarde de euro pentru apărarea aeriană. Din păcate, încă pachetul de ajutor militar, de ajutor economic în special, din partea Uniunii Europene de 90 de miliarde de euro pentru Ucraina a fost blocat de către guvernul lui Victor Orban din Ungaria, dar lucrul ăsta nu o să țină la infinit. Uniunea Europeană, prin conducerea ei, confirmă că președintele Zelensky a confirmat încheierea unor noi acorduri pentru asistență energetică și militară pentru a contracara campania rusă de degradare a rețelei electrice. Criza energetică din Ucraina continuă pentru că rușii desfășoară atacuri sistematice care avariază aproape fiecare centrală electrică din Ucraina, lăsând mii de clădiri fără încălzire în plină iarnă. Asta fac rușii, iar bombardamentele au continuat să facă victime în rândul civililor în regiunile Sumă și, bineînțeles, Zaporojie și chiar în Odessa. Azi noapte a murit un polițist chiar în Liov, în urma unui atac rusesc cu astfel de rachete. Și acum trecem la hărțile celor de la Deep State, să vedem dacă au existat modificări și ce modificări au existat în săptămâna 15-22 februarie. Și mergem către zona nordică, observăm că n-au existat în regiunea Sumă-Kursk nici o modificare în această săptămână. Mai la sud-est, în regiunea Kharkiv, așa cum se poate observa,
în această imagine. De asemenea, n-au existat modificări ale fronturilor în această perioadă. În schimb, în această zonă a Lămanului, observăm că au existat unele avansuri ale rușilor. Se observă pe hartă, o să o măresc puțin pentru a vedea mai bine. Rușii au reușit să avanseze, dar nu semnificativ și nu drastic în această zonă. În schimb, în regiunea Pokrovsk, Mârnograd, așa cum se poate observa din această imagine, frontul este încă în desfășurare, rușii reușind să aibă unele avansuri destul de importante în această zonă, da? Așa cum se observă în această imagine. Mai la sud, în direcția Zaporojie, în regiunea Zaporojie, în direcția Huliaipole, observăm că ucrainenii au reușit o eliberare masivă la nord de Huliaipole și se observă foarte bine și în zona Huliaipole au existat modificări semnificative ale fronturilor. Hai că măresc un pic mai mult pentru a vedea mai bine acest avans. Aici erau rușii și iată, din 15 până în 21, ce mult au intrat ucrainenii, ce mult au reușit ucrainenii să elibereze și în continuare hărțile nu sunt actuale pentru data de 22, ci doar pe 21. În Kupiansk, rușii au mai rămas doar într-o mică parte a centrului orașului, care este curățat chiar în acest moment. Puțin mai la nord, armata ucraineană avansează spre Holubivka. În direcție Huliaipole, forțele ucrainene au recâștigat controlul asupra zonelor Danilivka, Nechaivka, Stepove și Verbove. Aceste schimbări îmbunătățesc pozițiile ucrainene de-a lungul căilor de acces cheie din zonă. Jehorivka, Kairpihne, Privilia, la sud de Vișneve și Berezove rămân în zona gri, controlul fiind neclar din cauza luptelor continuu și a informațiile verificabile limitate. Activitatea de luptă continuă la sud de Verbove, lângă Novohrihorivka, de-a lungul joncțiunii Dnipropetrovskei-Zaporojie, fiind raportate și lupte spre Kalinivske și spre Zlahoda din două direcții. Situația generală rămâne dificil de evaluat pe deplin din cauza securității operaționale ucrainene, a restricțiilor sistematice de raportare impuse de Rusia și a unei situații fluide pe câmpul de luptă. Modificările recente ale cartografierii se bazează pe imagini geolocalizate, indicatori ai câmpului de luptă și consensul general al analiștilor. Și acum trecem la pierderile rusești înregistrate în săptămâna 15-21 februarie. Săptămâna 15-21 februarie 2026 a fost marcată de o strategie rusă de tip valuri de asalt, care a prioritizat câștigurile teritoriale cu orice preț înaintea aniversării de 4 ani a invaziei. Deși forțele ruse au avansat în câteva puncte critice, costul uman și material a atins niveluri record. 1. Câștiguri teritoriale rusești. Efortul principal al Moscovei s-a concentrat pe sectorul Pokrovskei și pe flancul de sud din Donetsk. Sectorul Pokrovskei, forțele ruse au reușit să ocupe aproximativ 12 așezări mici, sate și cătune, și zonele agricole adiacente. Zona Kupiansk-Lăman, s-au înregistrat avansuri tactice minore, 2-3 km adâncime, în încercarea de a stabili un cap de pod peste râul Oschil. Vuhledar și sud, Rusia a consolidat controlul asupra ruinelor din zona Vuhledar, încercând să îndrepte linia frontului pentru a elimina punga ucraineană care amenința liniile feroviare spre Crimea. 2. Pierderi raportate, estimări, intensitatea asalturilor rusești a dus la pierderi disproporționate, conform datelor centralizate de statul major al Ucrainei și confirmate parțial de analiștii de tip OSINT. Pierderi ruse, 15-22 februarie, 7500 de militari. Media zilnică a depășit 1100 de militari, morți și răniți grav. Tancuri -65 unități multe au fost distruse de noile drone cu fibră optică înainte de a ajunge la linia de tragere. Blindate 130 unități. Utilizarea masivă a vehiculelor de transport ușoare, Desert Cross, chinezești, a crescut rata mortalității. Artilerie 90 sisteme. Ucraina a prioritizat vânătoarea de radare și baterii rusești folosind rachetele FP5. Aviație, 2 avioane, Su-34.
doborâte de sistemele mobile de apărare aeriană în timp ce lansau bombe hidate, KAB. 3. Analiza cost-beneficiu. Analiștii militari subliniază un dezechilibru critic pentru Moscova, câștig teritorial. Rusia a ocupat teritoriu, dar acesta constă în mare parte din pământ pârjolit, fără valoare strategică imediată în absența controlului asupra marilor orașe. Consumul de resurse. Pentru fiecare kilometru pătrat câștigat în această săptămână, Rusia a pierdut aproximativ 40 de soldați și un blindat, o rată de uzură care pune presiune pe noile valuri de mobilizare discretă de la Moscova. Deși a pierdut teren, armata ucraineană a efectuat o retragere elastică, conservându-și forțele și forțând dinamicul să atace prin câmp deschis sub focul dronelor. Și cu aceste ultime detalii închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.